Connector a fost interzis de postul Kiss FM în urma unor postări publicate după primul tur al alegerilor prezidențiale. Revoltat că nu își poate exprima opinia, cântărețul a publicat în mediul online o fotografie în care apare cu un scotch la gură, pe care scrie Libertate. Internauții nu s-au sfiat să-și exprime opinia prin intermediul comentariilor. Și oare cine te-a privat pe tine de libertate, omule? Ești artist, ai concerte, te plimbi prin toată lumea, ai bani și ești supărat. Păi ce zic strămoșii tăi, care au fost chinuiți prin lagăre? Se răsucesc în mormânt, niciun coleg de breaslă prin comentarii. Dar cred că știu de ce. S-au vândut. Bravo! Connector, un singur mesaj aș adăuga, cu emis feme, libertatea se termină unde începe libertatea mea, termină cu prostiile și citește istorie, cei care trebuie suntem alături de tine, cică democrație, alegeri libere. Dar dacă nu votezi cu cine trebuie ești pus la colț. Dreptul la vot este garantat de Constituția României și fiecare alege așa cum vrea. Sunt câteva din sutele de comentarii primite de Connector la fotografia prin care își promovează noua melodie Razna. După ce a afirmat public că a fost cenzurat, Connector s-a confruntat cu o nouă conjunctură. Kiss FM a transmis că a luat decizia de a playlisturile de pe postul de radio, anunțând acest aspect prin intermediul unui comunicat de presă. Având în vedere mesajele recente ale artistului Connector, apărute pe rețelele de socializare și care exprimă simpatii incompatibile cu valorile noastre fundamentale, am decis să retragem invitația acestuia de a participa la spectacolul caritabil Magic Christmas Show, programat pe 2 decembrie. Apreciem contribuțiile artistice ale lui Connector. Respectăm dreptul său de a-și exprima opiniile. Ne delimităm ferm de orice poziții care contravin principiilor democratice și valorilor esențiale pentru România. Rămânem dedicați susținerii unei societăți bazate pe respect, toleranță și responsabilitate, a fost reacția grupului care deține Kiss FM. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.